vista, ay. Ay, de. Bravo, Rita. Dar să-ți cauți un stăpân mai gospodăros. Că ăsta n-are grijă nici lesă, nici botniță, se spune. Nici strâng în urma ta. Rămânașii din drumul taberei scret gospodari. Au câini și-i scot în ajun de pași la plimbare. Numai că nu prea au curaj să strângă găinață în urma javrilor. Și acum pe unde mergi? Pe trotuar? Numai excremente canine. Și dacă calți cine ele, îți pute toată ziua. Na, mai găsești uneori și de motan, de ăștia de obicei fac în tufe și ascund în pământ, în țărnă. Mai greu să nimerești pe urmele lor. Și mai ales cum motan nu merge în lesă, cum se lasă câinele purtat. În parcă e tot așa. Mai ales că era peste tot zăpadă și patrupedele n-aveau curaj să se bage în zăpadă pentru necesități fiziologice și o făceau în drum. Și acum până la Paște o să tot miroase. Baligă de câini peste tot. Așa e gospodina. N-are nicio jenă. Nu-și pregătește punga să vină să strângă urma lui. Gata, da, hai acasă. A, nu, uite, tocmai m-am înșelat, femeia. Ai ce filme, nu ți-e rușine? Bravo, am vrut să vă laud. Ce, ce vrei să vezi? Ia ghici, din prim. Păi normal că iau, că nu te simți că faci. Bravo. Mie îmi convine să calc? Tocmai am vrut să vă laud. Crezi că îmi convine să calc? Unora le convine. Că-i vară, că-i iarnă.